Salutare, oameni buni! Numele meu este Daniel și astăzi vreau să vă arăt, fiind timp frumos, cald, cum formez coroana unui pom. Este un lucru simplu, dar foarte important în momentul când avem niște pomișori prin gospodărie și vrem să îi formăm coroana, să le dăm o creștere. Haideți să vedeți despre ce este vorba. În cazul nostru este un prun de vreo 4 ani. Până la 4-5 ani facem doar tăieri de formare, dar de la 4-5 ani trebuie să avem mare grijă să facem și diferențierea rodului. Totdeauna când faceți aceste lucrări încercați să folosiți niște scule ascuțite, aveți niște clipuri făcute de mine, fac și o publicitate, asta e, și cum se ascute o foarfecă corect, dar și cum se ascute un fierăstrău și se face ceaprăzuirea lui. Scule bine ascuțite să nu rănim pomul, dezinfectate și încercați să faceți tăieri cât mai sigure, cât mai aproape de ramurile sau, după caz, de anumite zone, pentru ca să nu dăm posibilitatea pomișorul să genereze alte creșteri. Dacă puteți observa, aici a mai fost tăiat, nu de mine, și netăindă la inel, adică la bază, vedeți, au generat aceste creșteri, acești mici lacumi care trebuie neapărat eliminați. Deci tăiem cât mai aproape de baza ramurii de schelet. În cazul nostru este o șarpantă, depinde și de unghiul pe care dumneavoastră îl vedeți. Se poate observa că aceasta este una dintre șarpante, aceasta este cea de-a doua și aici cea de-a treia. Doar că avem o anomalie, trebuie ținut cont neapărat în toate tăierile pe care le faceți dumneavoastră, ca orice ramură care crește mai groasă din ramura principală trebuie să fie maxim o treime. Nu este o treime, atunci o eliminăm, pentru că ramura aceasta principală nu o să poată să hrănească și nu o să poată susține această ramură care este mai groasă. Deci neapărat o scoatem pe aceasta, la fel de la inel. Vedeți dumneavoastră, prunul în general și nu numai, cam majoritatea persoanelor care mai fac tăieri la pomi degarnisesc părțile de jos. Ce înseamnă degarnisire? Deci efectiv tăiem cam tot ce dă din ramurile principale, ramurile de schelet. Aici s-a încercat o coroană de tip vas, dar este un vas închis, deci vedeți că ramurile vin spre interior. Eu aș fi optat mai mult pentru o piramidă neetajată, adică un ax și ramurile să vină circular în jurul axului până mai sus. Piramida etajată însemna să fie ramurile dispuse în jurul axului, dar la distanțe bine stabilite. Deci, ce eliminăm la prun? V-am spus, ramurile care sunt mai mari, mai groase, crescute din ramurile principale de schelet. Evităm tăierea acestor spini, pentru că vor fi viitoare ramuri de rod anul următor, peste 2 ani, și aceste rămurele pe care noi le vedem că au plecat lateral din anumite zone ale prunului, anumite ramuri ale prunului, încercăm să nu le scurtăm. Deci niciodată nu scurtăm din capătul lor, pentru că ele vor genera niște creșteri nedorite și vom obține o mătură, așa îmi place mie să spun. Pomul trebuie să-l ținem din înălțime, deci nu-l lăsăm să crească foarte mult. Eventual în partea de sus mergem pe ramuri deviate. Ideea care este? Nu trebuie să deviem nici, pentru că am deviat anul acesta o dată, anul viitor o dată, anul 3 încă o dată. Nu se face așa. Totdeauna din ramurile care vin pe lateral trebuie lăsate și odată cu timpul ramurile care au rodit 3-4 ani vor fi înlocuite de aceste ramuri care vin în completare. Să nu facem confuzie între, cum este aici, ramurile concurente, pentru că aici una dintre ele va fi tăiată încet pentru să avem alte creșteri. Procedura este foarte simplu. Nu trebuie, cum v-am spus, degarnisirea ramurilor, dar nici nu trebuie lăsat în interior să nu aibă lumină, pentru că asta e și ideea. Pomul în interior trebuie să fie foarte, foarte aerisit. Acum, dacă mai găsim părți, vedeți dumneavoastră cum sunt acestea, chiar dacă sunt creșteri anuale, pentru că
Vedeți, cum vedeți și aici, aceasta este o ramură anuală, fiind mai deschisă la culoare decât ramura aceasta. Deci la ele nu prea umblăm, pentru că vor fi următoarele ramuri de rod. Ce vă spuneam? Nu trebuie scurtat din aceste ramuri care vor rodi, dar în momentul când avem aceste intersectări, automat trebuie să renunțăm la o parte din ramură. Mai este o problemă. Totdeauna partea de jos trebuie să fie mai mare, să îmbrace cumva partea de sus. Partea de sus trebuie să fie mai mică, pentru ca să nu umbrească tot ce avem jos. Din această cauză se intervine mai mult în partea de interior a pomișorului. Tăieri anuale. Intervenind anual la pomișor prin tăieri, creăm și un echilibru între partea vegetativă și partea care rodește. În al doilea rând, vom obține și un pom bine aerisit, care va fructifica și se va dezvolta bine. Și în ultimul rând, pomul va trăi mai mult. Dar țineți cont că nici prea multe tăieri aplicate, mai ales în cazul pomului, nu este bine. De aici vine și vorba, meseriașul se cunoaște nu în primul an, al doilea an. Pentru că dacă vedem un pom care a crescut foarte mult din el și a dat foarte mult din el, înseamnă că ceva a făcut greșit și el a generat multe creșteri, ceea ce nu este bine. Vedeți, aici mai sunt anumite ramuri pe care le eliminăm, dar tot la fel, cum am spus, printr-o deviere laterală. Ramurile unde sunt ramuri concurente, cum avem aici. Deci ramura concurentă, astea două. Vedeți, una este mai groasă, una este mai subțire. Logic și normal ar fi să o tăiem pe cea subțire și să o lăsăm pe cea groasă. Este total greșit. Vedeți, din ramura de unde pleacă aceasta este egală la grosime cu ramura principală, în cazul nostru șarpant. Deci vom elimina pe cea groasă la inel, iar pe cea subțire la un mugure lateral. Și cam atât. Prea mult nu trebuie tăiat din acest pom. Aveți grijă, cum v-am arătat în alte clipuri, nu scurtăm chiar la baza acestui mugure, pentru că prin uscare o să fie afectat. Și vedeți, rămâne mugure spre interior. Deci este o mică mare diferență. Și căutați să nu scoateți prea mult din ramurile care le aveți în partea de jos. Exact de unde pleacă aceste șarpante, de unde se termină tulpina. Degarnisind jos, tot rodul se va muta aici sus și o să fie o problemă. Cu timpul vom avea un pom care va rodi numai pe partea de sus. Nu este bine. Un prun 3-4 metri e de ajuns. Roadele o să fie bogate, de bună calitate și pomișorul va fi ferit nu numai să se rupă la anumite vânturi vijelii, și rodul, dacă este ținut mai aproape de aceste șarpante și va fi grupat peste tot, deci va fi, să zic eu, nestabilit, atunci pomul nu să aibă probleme, e prea mult să lasă în stânga, e prea mult să lasă în dreapta sau față-spate. Deci e foarte simplu, cam așa trebuie să arate un prunișor și pot spune că anul acesta acest prunișor chiar o să rodească, pentru că, exact cum v-am spus, ca și la cais, el rodește nu numai pe aceste mici formațiuni de rod, pe aceste ramuri, pe ramurile lungi și medii, și rodul puteți observa undeva cam pe la sfârșitul lunii februarie, începutul lunii martie. Atunci se deosebește foarte bine și face diferența între mugurii vegetativi și mugurii de rod. Sunt niște grupări, niște buchețele. Deci priviți-l pe pomișor, eu zic că arată binișor și din punctul meu de vedere este tăiat corect. N-am decât să vă urez spor la treabă și toate cele bune.